În perioada sărbătorilor pascale, la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean au ajuns aproximativ 760 de pacienți. Cele mai multe au fost urgențele digestive legate de consumul excesiv de alimente, urmate de decompensări ale bolilor cardiovasculare și renale, dar și diabet. Pe perioadele pascale am avut un număr de aproape 760 de prezentări în unitatea de primiri urgențe, cu circa 250 de internări la nivelul secțiilor. În general a fost cazuistică gastroenterologică, cardiologică, adică boli cronice care au fost cumva datorită, să zicem, poate exceselor, poate o sincronizare proastă sau destabilizat pacienți cu boli cronice, probleme renale, probleme ale bolilor metabolice, în special diabet dezechilibrat. Mai avem pacienți, ca orice om, mai scapă la o porție suplimentară, la o bucurie a sărbătorilor pascale, care de cele mai multe ori se exacerbează asupra stării de sănătate. Deși au fost sute de prezentări în această perioadă, potrivit medicului, situația s-a stabilizat. În anii precedenți, medicii se confruntau în perioada sărbătorilor și cu peste 1000 de prezentări. Trebuie să avem mai multă atenție. Oricum, putem să vă spunem statistic că parcă este un pic mai bine decât în anii trecuți, parcă nu au fost totuși chiar același număr mare de prezentări, ținând cont că în anii trecuți am avut și peste 1000 de prezentări în perioadele pascale și că am reușit să ieșim cu bine din această piatră de încercare a sărbătorilor. Am reușit să scoatem la liman totul și suntem bine, sănătoși. Toate cazurile au fost manageriate și gestionate așa cum trebuie. Nu avem probleme deosebite în acest moment la nivelul instituției noastre în legătură cu pacienții. Medicii recomandă totuși monitorizarea afecțiunilor cronice la medicul de familie sau la specialist pentru a nu ajunge la urgențe cu complicații care pot pune viața în pericol.